Și aș vrea să vorbim despre eternul proiect al parcărilor de reședință. Și dacă ne uităm la ceea ce s-a întâmplat în Europa, ceea ce se întâmplă în orașele civilizate din România, soluția este una singură, dezvoltarea pe verticală. Și singura soluție viabilă pe care am văzut-o în alte orașe este demolarea garajelor existente și pe locul rămas să se construiască parcări supraterane. Ioan Cușnir crede că primarul Ion Lungu și viceprimarul Lucian Harșovski au dat dovadă de ipocrizie când au vorbit despre dezvoltarea orașului. Am zis că au dat dovadă de ipocrizie când au vorbit despre dezvoltare, dar ei n-au avut curaj să facă dezvoltare. Își asumă PSD-ul un astfel de proiect, adică să dărâme garajele pentru... Este unul din proiectele pe care mă voi lupta până la capăt dacă voi fi în măsură să mă rup pentru acest proiect. Pentru că întotdeauna... Și trebuie să luăm, repet, nu trebuie să încercăm să-i mulțumim pe toți. Niciodată nu trebuie să încercăm să-i mulțumim pe toți. Vom avea oameni nemulțumiți, dar vom avea de 100 de ori mai mulți oameni mulțumiți și vom reda Sucevei fluidizarea traficului și zona verde. Ioan Cușnir a arătat că membrii PSD din Consiliul Local Suceava nu vor iniția un proiect de hotărâre pentru dărâmarea garajelor de pe domeniul public în perioada următoare, pentru că va fi respins de majoritatea PNL-PMP din Consiliul Local Suceava.